Analiza activității desfășurate de efectivele Inspectoratului de Poliție Județean Hunedoara în cursul anului 2021 a relevat faptul că acestea s-au implicat cu profesionalism și responsabilitate în organizarea și desfășurarea unor acțiuni ce au vizat creșterea autorității instituției și asigurarea respectării legii, întărirea prezenței echipelor de patrulare în zonele de interes și pentru prevenirea posibilelor activități infracționale. Acestea au fost concluziile recentei ședințe de bilanță a polițiștilor din județul nostru, în care s-a mai reliefat și faptul că efectivele IPJ Hunedoara au acționat în scopul păstrării unui trend descendent al infracțiunilor contra persoanei și a patrimoniului acesteia, în special a celei cu violență, și acest lucru le-a reușit. Polițiștii hunedoreni s-au implicat cu responsabilitate în îndeplinirea misiunilor specifice ce le revin și au acționat pentru asigurarea unui climat de liniște și siguranță publică, de identificare în teren a zonelor de interes polițienesc, zone pretabile la comiterea de infracțiuni. Principalele direcții pe care s-a concentrat activitatea poliției în anul 2021 au vizat creșterea gradului de siguranță a cetățeanului, combaterea infracționalității stradale, reducerea la un nivel cât mai scăzut a accidentelor rutiere. Infracționalitatea comisă cu violență, într-adevăr, a registrat scăderi. Este un trend descendent din anii anteriori. Sperăm să menținem acest trend ascendent prin acțiunile de prevenire pe care le facem. O atenție deosebită a fost dată activității Serviciului Județean de Poliție Transporturi Hunedoara, cadrele acestuia confruntându-se cu un număr mare de infracțiuni, mare parte dintre făptuitori fiind prinși și deferiți justiției. În anul trecut am avut foarte multe furturi de la infrastructura feroviară, căutându-se componentele din cupru, în special de la siguranța traficului feroviar, dar prin activitățile desfășurate de către lucrătorii serviciului s-a reușit identificarea în proporție de 80% a autorilor și tragerea la răspundere penală a acestora. Consider că lucrătorii din cadrul Poliției Transporturi Hunedoara și-au îndeplinit obiectivele propuse de la început de an, scăzând numărul de accidente la nivel cu trecerile de cale ferată, infracțiunile cu violență fiind în scădere. Și în anul 2022 activitățile IPJ Hunedoara vor urmări cu precădere creșterea gradului de siguranță și protecție pentru cetățeni, protejarea patrimoniului, siguranța stradală, rutieră și a transporturilor, prevenirea și combaterea infracționalității organizate și transfrontaliere și destructurarea grupărilor infracționale.